Cred că s-a potrivit mult mai bine un urs de aur pentru noi toți decât un arcintuț acolo modestuț pentru mine. Aurul este al nostru și era mai important. Am nevoia sau așa am gândit povestea de la bun început, că noi am filmat cu două aparate pe un suport digital, să fim cât mai aproape de personaje, să fim în mijlocul acțiunii. Și a fost un exercițiu de fapt al meu de a nu controla filmarea și a lăsa operatorilor libertate să fie în mijlocul acțiunii, să fac miza în scenă și operatorii să filmeze la început cel puțin cum simt ei, cum văd ei din unghiul lor povestea. Asta mi s-a părut foarte interesant, pentru că îți dă senzația că ești acolo cu ei și trăiești cu ei. Nu ești un privitor obiectiv care se uită la un tablou și cred că asta face și diferența față de cea de filme românești recente, minimaliste.